ziua, bine v-am găsit, niciodată nu știu când intru live, tot timpul loc pe Marius să-mi spună, tot timpul se luat prin surprindere. Bine v-am găsit la o nouă întâlnire la Dental Future, o întâlnire în care este altceva decât un webinar clasic în care învățăm lecții despre stomatologie. O să povestim astăzi alături de Răzvan Linteș, invitatul nostru, despre ce înseamnă omul Răzvan Linteș, ce înseamnă lasere și multe, multe altele. Bine ai venit, Răzvan, îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația mea foarte repede. Salut, Dan! Da, e un proiect frumos ceea ce ai pornit tu și mă bucur să fac parte din el și să fiu alături de tine. Și hai să începem discuția, pentru că noi oricum am mai vorbit mai mult. Da, cei care ne ascultă acum trebuie să știe că noi ne pregătim. Mă uitam acum pe Facebook-ul de pe Dental Future, că l-am aici undeva jos. Suntem invers. Marius trebuie să ne schimb numele. Apare poza aia care rechiru el, dar nu e problemă. Da, da. De fiecare dată când facem un live, de fiecare dată avem câte o surpriză. Așa că dacă am putea să facem experimentul ăsta pentru câteva zile, să schimbăm locurile. Nu, eu sunt foarte bucuros cu poziția pe care o am. Sincer, prefer să rămân la statutul de antreprenor în stomatologie. Asta cu medic o lăsăm un pic mai târziu, poate. Dar nu acum. Suntem ok, acum am văzut că a schimbat da. Marius. Ne bucurăm, oricum ne amuzăm că de fiecare dată când intrăm în live pățim câte ceva. Dar asta face parte din plăcerea live-ului, vorba lui Răzvan. Așa că nu e o problemă. Răzvan, zi-mi cum e perioada COVID pentru tine, că asta e prima întrebare în aceste momente și pe buzele tuturor. Zi-mi cum a fost, ce ai făcut în clinică? Bun, dacă o luăm din punct de vedere financiar, financiar normal, ca peste tot a fost o cădere în liber, pe care sperăm că o vom redresa încet, încet. Noi suntem pregătiți pentru lucrul ăsta. Dar, uite, să știi că citeam un articol într-o presă din străinătate și un vestit antreprenor spunea ceva de genul că perioada asta de criză COVID ar trebui să ne facă să încercăm să reparăm lucrurile care le-am făcut greșit înainte, să eliminăm esențialul și să aducem un plus de umanitate în tot ceea ce facem noi. Și spunea că tot el, că el încearcă să o vadă ca pe un lucru pozitiv și ca un pur și simplu ca o evoluție normală în care pur și simplu oricum noi oamenii suntem făcuți să putem să trecem peste lucruri, să evoluăm, să fim. E posibil să ne dăm seama peste, nu știu, 10 ani de zile că ăsta a fost momentul în care a fost bine că s-a întâmplat, că am devenit mai buni, mai receptivi, dar sper să, ceea ce sper eu este să nu uităm de partea aia cu umanitatea. Știi că s-ar putea din cauza faptului că e clar că vor exista niște probleme economice și financiare, să nu cumva să uităm de partea de umanitate și să fim ok unii cu alții. Crezi că perioada asta a dat un reset oamenilor și vor deveni ceva mai buni sau mai atenți la alte lucruri decât cele care erau înainte în toată vâltejul ăla de alergătură care? Nu știu. Nu știu dacă a dat neapărat un reset, dar eu pot să-ți spun personal că eu mi-am dat reset la multe lucruri în perioada asta. Și am realizat că fugeam îngrozitor de tare și la începutul anului, undeva în ianuarie, puteam de vorbă cu colegii mei și le spuneam, zic, când se termină anul, că mi se pare, știi, cumva tot timpul, fiecare an mi-am făcut niște planuri, niște strategii, în așa fel încât să mi se mai micșoreze ritmul meu personal, da? Și m-am trezit undeva la jumătatea lui ianuarie că eu fugeam îngrozitor de tare, cum n-am fugit anul trecut. Știi? Și a fost o gură de aer bună, în care, uite, am reușit să fac niște lucruri pe care mi le doream de mult. Să mă văd foarte mult cu echipa mea. Am făcut
multe întâlniri pe Zoom și am stat și am discutat. Am făcut training intern. Am citit cărți și ne-am împărtășit idei din cărțile respective. Cărțile nu erau de povești din copilărie, erau de dezvoltare personală. Iar am discutat foarte mult de ce se va întâmpla în clinică, cum vedem problema, pentru că pe lângă faptul că noi, clar, va trebui să facem bani, e clar că trebuie să fim pregătiți să ajutăm oamenii, că de asta suntem aici. Banii, normal, ca și firmă, la sfârșit trebuie să fie pe profit, dar prima dată trebuie să gândim din perspectiva, adică așa gândim noi, din perspectiva medicului, asistentei, ce putem să facem să venim mai aproape de ei, să-i ajutăm mai mult, să... Nu știu, și sper, știi, îmi doresc foarte mult tot COVID-ul ăsta să înțeleagă lumea, măcar de data asta, să înțeleagă că dacă previi, e mult mai bine. Să fiu un exemplu pentru asta. Pentru că noi nu am fost învățați, ca și în popor, nu am fost învățați să fim, să prevenim. Și tot timpul a trebuit să... pur și simplu să intrăm în greșeală și după aia să ne dăm seama ce bine ar fi fost dacă. Ăsta este momentul și ăsta este momentul în care ar putea să faci un research, știi, și să spui, ăsta este momentul în care pot să pun mai mult accent pe prevenție, pot să mă duc, de exemplu, în cazul meu, da? Pot să mă duc la medicul stomatolog măcar o dată pe an, dacă nu de două ori pe an, pentru că nu erau urgențe în astea două săptămâni atât de multe, dacă lumea era cu prevenția făcută. Dar așa, da, normal, că în momentul în care nu mai era cineva deschis la ora 12 noaptea, sâmbăta la 12 noaptea și să fie eventual și Paște sau Crăciun, altfel nu ajungeau unii. Noi avem foarte mulți pacienți care pur și simplu au înțeles lucrul ăsta și e un efort și din partea noastră și... Știi, cumva, la un moment dat ajungi să-ți alegi și pacientul, alegi doctorul și doctorul alegi pacienții. Și cumva suntem cam pe aceeași undă. Am înțeles. Da, într-adevăr, au fost foarte multe, foarte multe telefoane, au foarte multe urgențe. Astăzi am avut o ședință cu echipa din clinicile noastre și întrebam fetele care aveau telefoanele. Cred că fără să exagerez, erau 180 de apeluri, adică 180 de programări în așteptare. Înseamnă enorm de mult, dacă e să o gândești, că totuși cabinetul a fost închis, nu știu, două luni, să zic. Deci astea, în general, nu vor nimeni fațete dentare, sunt urgențe medicale. Ceea ce, oarecum, din păcate este adevărat, asta arată faptul că lumea, în loc să prevină, preferă să repare, lucru care devine și mai scump și destul de dureros în cazul pacientului care are o problemă cu dinții. Dar, da, cred că, eu zic că lumea a conștientizat un pic, o să treacă perioada asta de panică și atunci o să fie ceva mai atentă, nu doar din punct de vedere al dentistului, cred că cu siguranță va avea un pic mai mult grijă de tot ce înseamnă sănătatea lui, tot ce înseamnă ceea ce reprezintă el și atunci faptul că va preveni, îl va face ceva mai... puternic în fața oricărui tip de virus sau pandemie. Îți dai seama că până acum nimeni nu se gândea la pandemie. Cred că de acum înainte, cel puțin generația următoare va fi afectată într-un mod pozitiv sau negativ. Eu tot timpul zic că genul ăsta de crize au două variante, două posibilități. Unul, de a scoate cei mai rău din oameni și doi, de a face oamenii ceva mai buni. Acum nimeni nu știe ce o să întâmplă, dar cu siguranță unii vor deveni mai buni, alții probabil vor deveni mai răi sau nu știu, sau își vor da rama pe față, ca să zic așa. Da. Se înțeleg. Uite, eu citisem, nu mai mă scuz un pic, citisem, mă uitam la trendurile care sunt în țările care deja au trecut peste faza asta și se pare cu o săptămână înainte să se știe că vor anula lockdown-ul în China, deja tot ce înseamnă instituții private de sănătate, gen asigurări, gen companii de astea foarte mari care au puncte de lucru în diverse, pur și simplu erau undeva la 80% ca și încărcare pe partea de call center pentru programări, adică
În China deja se vede că se merge în direcția aia, iar în Elveția, uite, aveam ieri un training, că eu fac parte dintr-o academie de educație din Elveția, Swiss Dental Academy, și împărtășim între noi. În timpul ăsta am avut întâlniri și ne-am împărtășit de fiecare țară ce a făcut, cum am făcut, cum să trecem mai departe. În Elveția exact același lucru. Au ajuns la nivel de clinici foarte mari, gen, cum să zic, gen junior clinic a vostru, cu două clinici în același oraș, știi, să fie, măi, aveți câte scaune, câte unituri, aveți, da? Au ajuns să trebuiască mai mult de jumătate din pacienți să refuze, pentru că era foarte mare încărcătura și nu era pe, deci semnalul este că nu e pe urgențe. Veneau oamenii care vreau să-și facă un airflow, un detartraj, un check-up, să vadă ca, de ce. Cu gândul că dacă cumva, că se zvonește că vine al doilea val, dacă cumva vine al doilea val, ei să fie super safe cu dantura și să nu aibă probleme, să nu-i prindă. Bun, vorbesc da. Mult, da? Nu e problemă, tocmai asta e ideea. E bine că s-au întâlnit. Ne vorbim. Da, exact. E bine că s-au întâlnit doi oameni care vorbesc foarte mult, așa că nu puteți să-l ține și două ore, să știi că nu are limită de timp întâlnirea noastră. Am înțeles că ai închis clinica, zi-mi ce s-a întâmplat cu personalul. Au intrat în șomaj tehnic? Da, am intrat în șomaj tehnic și bine, am ținut legătura. N-aveai cum altfel, pentru că nici nu știam ce va fi. Din păcate, România nici nu e o țară în care să știi de pe azi pe mâine ce se întâmplă. Știi, să vină clar, măcar, să zici, bun, ok, uite, semnalele sunt astea, cam asta se va întâmpla într-o săptămână, două. Noi aflăm astăzi că mâine nu mai ai voie să te duci să-ți cumperi pâine. Și tu nici măcar făină n-ai apucat să-ți cumperi, știi? Dar... Asta, a trebuit toată lumea, toată clinica este în perioada asta. Tehnic. În perioada asta te-ai gândit să deschizi pentru urgențe sau pur și simplu n-ai luat în calcul? Nu, am luat în calcul. Deja eram hotărât în cazul în care de pe 15 nu vor să dea drumul să ieșim și să facem urgențele, pentru că la fel cum ziceai și tu și noi, avem o agendă plină de pacienți care au sunat și care sunt pacienții noștri și pentru care suntem, cumva suntem datori să fim aici. Dar n-am deschis fix în prisma faptului că am gândit-o că e un cost foarte mare al echipamentului pe care trebuia să-l cumpărăm noi și cumva să-l imputăm pacientului. Și erau costuri mari, plus că piața nu prea era sigură, nici acum nu este sigur, nu știi cine produce combinezonul, dacă îl produce, nu ai cum să te duci să-l vezi, trebuie să comanzi. Noi, de exemplu, ca să ne pregătim pentru 15, am comandat câte un combinezon din mai multe surse, le-am luat, le-am analizat, le-am băgat să vedem dacă ce se întâmplă cu ele, le-am băgat la autoclav să vedem dacă merg autoclavabile. Am făcut multe, dar înainte nici măcar lucrul ăsta, acum 3 săptămâni, 4 săptămâni nu aveai, plus că era și nebunia aia cu nebulizatorul care n-am înțeles-o, ăla distrugea medicul, asistenta, pacientul și aparatura. Adică nu mureai de COVID, mureai de... caz adică rezolvat, pacient mort. Știi? Adică nu, cei care n-au folosit și n-au văzut niciodată ce înseamnă nebulizator, poate părea că e o chestie super safe de a steriliza, dar când e dat drumul, nu poți să mai respiri, ai usturim pe nas, usturime ale ochilor, adică e ca și cum ți-a dat cineva cu spray paralizant și tu trebuie să ieși repede din cameră și îți aștepți să pleci după aia norul ăla de acolo. Ți-am zis că, uite, nu numai tu dai din casă, dau și eu, ți-am zis că astăzi am avut întâlnire aproape de două ore jumate colegii noștri medici și se punea tot timpul întrebarea, băi, cum o să facem vis-a-vis de echipamentele astea speciale la prețurile de manoperă? Adică, tu cum te-ai gândit să pui un preț separat pentru care să includă costul acestor echipamente suplimentare la manoperele tale
sau pur și simplu ridici prețul manoperelor sau incluzi echipamentele astea suplimentare în costul manoperei și fără să modifici prețurile? Sau încă nu ai luat o hotărâre? Sunt mai multe variante. Sunt variantele în care reușești să faci... Deci e clar că... știi cumva... de vreo un an jumătate parcă mă pregătesc pentru așa am simțit-o tot lunile astea cât am stat acasă și primeam semnale parcă m-am pregătit pentru partea asta cu COVID-ul. Adică deja la noi pacienții petreceam foarte mult timp să le explicăm și înțelegeau și reușeam să facem mai multe manopere într-o singură ședință, da? De ceea ce cumva, între ghilimele, se numește one day dentistry, dar nu chiar one day, dar cumva, dacă tot ai venit, nu stăm jumătate de oră, hai să rezolvăm cazul pe un dinte, pe doi dinți, toți sunt unul lângă altul, toți am pus o digă, tot am scos tipsul de la laser, care costă și ăla niște bani, și tot ai plecat tu de la servici. Da? Orică te duci cu jumătate de oră sau cu o oră mai târziu, dus întors, tu pierzi timp. Până vii la mine, până găsești un loc de parcare, până intri, până te încalzi cu cipicii de unică folosință. Și cumva am fost tot timpul pregătiți pentru tot timpul. De un an jumătate ne pregătim să ne învățăm pacienții și să ne învățăm și noi cu ideea că trebuie să tratăm cât mai multe. Și atunci, undeva, dacă ai face mai multe manopere, ar fi mult mai ușor pentru pacient și chiar dacă ar trebui să suporte costurile suplimentare. Da, pentru că toată lumea știe, sunt niște costuri foarte mari. Da? Dacă nu sunt mari, înseamnă că tu ai făcut niște compromisuri și ai cumpărat ori un combinezon de o calitate mai proastă, ori niște măști, ori n-ai folosit ceva, ori... cumva în medicină, o știi și tu, de multe ori calitatea e dată și de cost. Chiar dacă nu întotdeauna, dar... Dacă eu vreau să-i ofer pacientului meu siguranță de plin, adică să am un combinezon pe mine și plus protecția personalului meu. Să-mi iau un halat care costă 4 lei doar ca să nu îl împut pacientului sau să-mi cumpăr un halat care costă 60 de lei și care mă protejează și pe mine, și pe pacient, și pe asistentă. Dar, ți-am zis, sunt mai multe variante. E varianta să poți să faci mai multe lucruri în aceeași zi și atunci să poți să, pur și simplu să îl dai ca un beneficiu și să-i spui, ok, uite, respect că ai putut să-ți faci timp și să rezolvăm cât mai multe într-o zi și ăsta este pur și simplu fără cost pentru tine. În același timp, dacă ai și nu poți să, trebuie să faci pe lucruri care durează, niște manopere care durează mai puțin timp, e garantat ar trebui lucrurile alea să le, tot instrument, tot echipamentul ar trebui să-l achite pacientul cu scuzele de rigoare, dar dacă venim la clinici și din ce nu avem să mai și dăm, știi de ce? Că cumva ai putea să zici că ai putea să susții lucrurile astea. O lună, două, cumva, cu eforturi mari ai putea să le susții. Dar știi ce nu mai poți să faci rabat? Faci rabat la personalul tău care el vrea și el și îi pe deplin just să-i dai și lui. Da? Și în același timp nu poți să oferi creșterea. Adică cumva să te gândești, uite, a apărut IMM Invest. Probabil că vor mai apărea și mult, încă vreo două, trei programe, din câte am înțeles, vor mai apărea cu sprijin direct către partea asta de medicală. Nu poți să te mai bagi în alte proiecte și să ai alte cheltuieli, că tu deja cumva sponsorizezi echipamentul ăsta de protecție personală. Dar să știi că, uite, am avut un webinar cu colegii mei care de pe grup, noi avem un grup cu Romanian Institute of Laser și chiar vorbeam cum să ne protejăm, ce să facem,
ce studii au fost în afară, că deja au început să apară încet, încet, măcar articole cu cum au făcut ei, ce au făcut, că asta trebuie să facem, din păcate asta trebuie să facem odată. Din fericire, e bine că informația circulă foarte. Închipuiți ce se întâmpla acum 30 de ani dacă era lucrul ăsta. Nu aveai acces să vezi... Eram cam China. Adică n-aveai acces, măcar acum îți mai spun, știi, poți să-i mai suni eventual autoritățile, să suni, băi, la voi cum a fost? Ce s-a întâmplat? Ați ajuns în stadiul ăsta, de aici încolo cum a fost? Ce ați fi vrut să faci? Ce ar fi fost bine să faceți? Pur și simplu, exact, eu de personal, exact același lucru îl fac eu personal. La câteva zile am colegi în Elveția, am colegi în Anglia, am colegi în Italia, pur și simplu stăm tot timpul conectați între noi și cum e la tine, ce se spune, ce spun autoritățile, cum simțiți voi, ce credeți, că altfel nu ai cum. Și e bine că există online-ul, e bine că există o transmitere a informațiilor destul de rapidă și atunci eu cred că suntem avantajați. Și ar trebui să luăm criza asta ca, știi, pe pozitiv în față și să, știi, cumva, noi românii tot timpul am fost... Știi, și uite, mai mult ăștia din Moldova, că mulți râd de noi moldoveni, știi, când ajung de așa. Acum nu mai râd, dar a fost o parte când râdeau, știi? Da. Așa a fost mentalitatea în trecut, știi? A fost o... Moldova era cu iobagi, cu boieri, cu... Uite că ne-am dezvoltat și uite, e bine că toată informația asta care circulă foarte mult ne ajută să ne dezvoltăm și să fim mult mai buni. Și eu zic că COVID-ul ăsta ar trebui privit ca un lucru rău care s-a întâmplat, dar nu are cum să ține la nesfârșit. Va trece. Cu siguranță va trece, apropo de ce spuneai tu de moldoveni. De tot timpul spuneam, băi, eu zâmbesc că eu sunt învățat cu greu. Păi de ce? Păi la București sunt moldoven, în străinătate sunt român. Așa că problemă. Sunt învățat cu chestia asta, nu e. Toate trec, adică nu cred, într-adevăr, pentru mine a fost foarte interesant să văd diverse abordări a tot ceea ce s-a întâmplat. Per total, trăgând linie, știi, chiar povesteam cu colegul meu de la video să facem niște cut-uri la interviul pe care le avem vis-a-vis de întrebările noastre. Noi urmărim același flow de întrebări, mai mult sau mai puțin, cu toți invitații noștri și vedem că, măi, lumea, ok, a suferit, nu a căzut bine, i-a scos din zona de confort, dar în același timp, marea majoritate au văzut partea pozitivă, adică partea plină a paharului, pentru că au avut timp de familie, au avut timp să facă lucruri pe care și-l doreau să le facă de foarte, foarte mult timp și niciodată nu-și găseau timpul ăla. Eu personal n-am stat acasă sau într-un concediu de când mă știu la 18 ani, că zona mea de maturitate, mai mult de 10 zile și au trecut 20 de ani de atunci. Tocmai am 2 luni de zile acum de când se pare că într-un blocaj. Nu e un concediu, clar, nu e concediu în momentul în care ți-e zi constant. Nu e un concediu în care tu nu încasezi nimic, dar tot timpul stai și te uiți pe costuri și pe cheltuieli. Dar în același timp aș minți să zic că nu m-am bucurat de faptul că am reușit să stau alături de copilul meu sau de familia mea și m-am bucurat cât de mult am putut, adică au fost momente în care eu mi-am redescoperit copilul sau doar pentru simplu fapt că am stat mult mai mult cu el și mă minunam de cât de simpatic e sau nu, depinde de cat. Da. Lăsăm COVID-ul, lăsăm zona asta alb, gri, neagră, depinde de fiecare cum o privește. Spuneam că suntem aici să povestim un pic și de omul Răzvan Linte și nu de doctorul. Spune câteva cuvinte despre tine, familie și tot ce poți să ne spui tu. Bun, dacă ar trebui să vorbesc despre familie, cred că îmi trebuie mult timp. Am o familie extraordinară, dar pe scurt am 2 copii, am un băiat și o fată. Soția mea este și ea tot medic stomatolog. Băiatul meu este un mare împătimit al șahului. Pur și simplu ne-am simțit până la un moment dat cărați de el, cărați. Deci dacă, știi, îi spuneam soției, dacă aș fi putut eu să am puterea la vârsta lui să-mi doresc ceva și pur și simplu să fac absolut orice, mi-ar sta în putere să zic, eram mult mai departe față de unde sunt eu acum. Este un mare împătimit al șahului,
a fost acum 2 ani de zile, deci la 8 ani de zile a fost vicecampion național la șah, la deslegări, ceea ce pentru el, da, mulțumesc, pentru el a fost extraordinar, cumva i-a împlinit toată munca, că nu e ușor, adică să știi că ficiorii mei pleacă odată cu mine de acasă și vine odată cu mine acasă și amândoi ajungem pe la 8 seara. După școală mai face pregătiri la șah. Sau la un moment dat mai făceam și tenis, dar am renunțat la tenis pentru șah. Și, iar fiica mea e mai cochetă, așa, ea e cu muzica, cu dansul, vrea să danseze, merge și face la un club, într-o grupă de asta de profesioniști pentru vârsta ei, face dans. Și, na, e fericită. Și eu sunt fericit că, știi, odată cu ea redescoper și mi-aduc aminte că mie îmi plăcea foarte mult să ascult muzică. Bine, și acum, când am tot timpul, când am timp liber și vreau să mă gândesc sau chiar dacă am ceva de făcut, îmi pun căștile și ascult o muzică așa în surdină. E, nu știu, de ce mă urmărește din copilărie. Făceam temele cu pick-up-ul și cu Freddie Mercury, cu Michael Jackson aveam făcut rost de un album original și acum l-am pus bine, bine de tot. Un album original adus din Germania, de un prieten de-al lor mei care era DJ și dăduse o groază de bani pe el. Bine, după Revoluție n-a mai avut atât de mult valoare, știi? Dar atunci l-am descoperit eu, că atunci am început să pot să-mi cumpăr și pick-up și tot ce mai era. Zim, da. De soția ta, ne zis de copii, zim de soție. Lucrați împreună, ți-am zis, soția mea, turele pe cabinet. La început am împărțit turele, acum lucrăm împreună. Din dimineață până după amiază. Na. Ea cumva e... are în job description și copiii, ea se ocupă, așa, eu sunt pe partea de curierat, știi, dacă e să ducem copilul, să aducem copilul, chiar dacă când am pauză la prânz, de obicei mai fac lucruri de astea sau îmi iau o jumătate de oră că trebuie să-l duc pe piciorul la șac, pe fiică mea. Bine, cumva încet, încet a preluat ea multe din datoriile astea și de asta ea e cu mama copiilor, ea se ocupă mai mult de copii. Cumva a trebuit de foarte multe ori să sacrific timpul cu familia pentru a susține și a îndeplini toate visele și toate nebunile care îmi treceau prin cap. Și știi, cumva mă bucur că încă soția mea mă mai înțelege, că vreau mai mult, că pur și simplu vreau să dezvolt. De ce? Pur și simplu că nu ai cum. În momentul în care, probabil vei spune și tu același lucru, în momentul în care intri în contact cu foarte mulți oameni și care de cele mai multe ori nu sunt din România sau dacă sunt din România sunt niște oameni de calitate, începi să îți dai seama că poți să faci mai mult, știi? Cumva te impulsionează tot timpul, știi? Ca și cum ar fi un mentor, dar sunt mentor diferit și pur și simplu te impulsionează, uite, eu fac aia, pot să fac și eu, știi? Și atunci, tot așa, dintr-una într-alta, hai să facem și aia, hai să facem și aia, dar una peste alta, mă bucur că mă înțelege draga mea soție și că mă las de foarte multe ori, mă las acolo să fierb în sucul meu propriu și să stau să le fac eu pe ale mele. Dar na, mai e și partea cu un concediu unde, din păcate, nu știu anul ăsta unde vom face concediu, știi? Dar de obicei în concediu chiar vreau, știi, cumva, 100%, știi, cumva să recuperez din urmă tot ce e așa, sau dacă nu, eventual în niște weekenduri prelungite. De multe ori ne-am mai luat weekenduri prelungite, adică undeva la vineri la prânz, ne-am urcat în mașină toți patru și am mers să stăm undeva doar noi și să... Asta e un fel de concediu dentistului, știi? Da. Un weekend mai mare sau de obicei mers pe la tot felul de conferințe și la 2 zile în plus, știi? Da.
asta este, da? Da, eu zic că e ok. Adică eu sunt mulțumit cu felul ăsta. N-am fost niciodată. Adică dacă mă pui să mă duc undeva să stau vreo 3 săptămâni, s-ar putea să mă plictisesc. Dar de obicei e mai clar după mine. Când pot și îmi dă accept șeful copiilor, îmi dă acceptul, și doamna mea zice, da, gata, mergem și noi. Dar alea sunt momentele cele mai faine. Adică, uite, am fost și mi-am dat examenul la Aachen când am studiat, am făcut mastership-ul de laser în Aachen și am zis, bun, ok, dacă tot mergem până la Aachen, mie nu-mi place avionul. Nu-mi plăcea. Mai nou a început să-mi placă, dar a venit COVID-ul, știi? Cam târziu, da, exact. Da. Și s-ar putea să fie cel mai safe acum cu mașina. Ne-am urcat în mașină cu toții și am plecat până în Aachen. E la granița Aachenului, este la granița cu Olanda. E departe, rău de tot. Și i-am stimulat și pe părinții mei și au mers și ei cu mine cu a doua mașină. Și a fost vreo două săptămâni și ceva de concediu cu, la mijloc cu 3 zile de curs ale mele și cu un examen. Știi? Dar a fost, uite, și așa am îmbinat, știi? Și iar a mei copiii au atât de multe amintiri frumoase din tot concediul ăsta și faptul că am putut să stăm cu toții împreună, nu au existat... nu știu, nici măcar la telefon, ficiorul meu nu se uita pe telefon, nu, nici noi nu ne uitam pe telefon, era mai mult să fim unii cu alții, a fost extraordinar. Și la fel am făcut acum în noiembrie când am fost în Elveția. Am luat avionul, bine, am luat avionul, ne-am oprit la Bergamo, lângă Milano, acolo unde este roșu COVID, da? Și de acolo am plecat, am închiriat mașină, ne-am dus în Elveția, am vizitat și Elveția, mi-am făcut și eu training-ul care l-aveam de făcut, după care ne-am întors, ne-am dus până în Veneția. Deci am avut un timp a nostru care, na, bine, e foarte... cu munca, că, na. E foarte frumoasă zona, eu sunt îndrăgostit și eu și soția mea mergem de foarte, foarte mulți ani în nordul Italiei, inclusiv Elveția, trecem tot timpul acolo. Acum avem și partenerii de la Orodent acolo, chiar la Lago di Garda, efectiv pe malul lacului cu fabrica, cu toți și tot timpul ne bucurăm de vizitele lor de lucru, ca să zic așa. Și plus că acum, având și pe Simone Maffei, Modena și tot evenimentul ăsta Dental Future ne-a creat oarecum mici conexiuni peste tot, e foarte drag să merg în locuri în care întâlnești localnici și care te fac să descoperi multe, multe lucruri care nu le găsești pe Booking sau partea de turism. Asta e cea mai faină parte, să ai un localnic care să te îndrume și să-ți arate exact lucrurile faine. Da, e chiar wow și mai ales am fost super impresionat când am fost în Tokyo cu show care ne-a luat și ne-a plimbat în niște locuri la fel, îți dai seama, acolo e altă cultură, e cu totul altceva și ne-am dus în niște restaurante de-astea super locale, de unde mânca el în mod obișnuit sau de unde se ducea el de 20 de ani, 30 de ani și chiar simți efectiv viața de acolo și mi se pare o foarte mare diferență dintre turismul clasic și tipul ăsta de turism în care un localnic te aștept plimbă. De asta apreciez foarte mult și tot timpul le mulțumesc de câte ori am ocazia că își fac timp pentru mine și pentru noi în general și ne plimbă. Tot vorbeam de părinții tăi. Zi-mi cum era Răzvan când era copil. Erai un copil cu minte, erai un copil visător ca și acum, erai un copil obraznic. Nu știu dacă eram, n-am fost nici copil, nici cu minte, nici obraznic, nici în alt nescund, nici, nu. N-am fost un copil obișnuit, normal, n-am fost cu minte. Cu minte nu pot să spun că am fost, dar nici obraznic, adică n-am făcut lucruri care să, știi, să-i pună în dificultate pe a mei sau să, nu, pur și simplu, știi, e o carte care am citit-o și de fapt e un studiu foarte mare, se cheamă Connected, da? Scrisă de Christakis și ea e de fapt, cumva afli acolo, ar trebui să afli cum prietenii prietenilor tăi te influențează în tot ceea ce faci, felul cum gândești și felul cum, și ceea ce simți, știi?
La fel a fost și copilăria mea. Dacă mă aflam în cercurile potrivite, știi, era ok. Când, da, de multe ori am simțit când lucrurile nu erau chiar ok și atunci am, nu știu, asta e datorită părinților, știi? Unde așa mi-au dat copilărie? Educația. În Unde Galați. În Galați. Din Galați. Da, da, da. Am înțeles. Da. Și nu vizite la Dunăre, la Scăldat, la... Nu în Dunăre, pentru că acolo se cam murea. No. Dar, de exemplu, era, făceam foarte multe ieșirile astea la grătar la Galați. Erau două variante. Ori mergeai într-o pădure, gen cum e Buciumul la noi la Galați, se cheamă Gârboavele. Sau varianta 2, te urci în mașină, treci cu bacul și stai pe malul Dunării. Pentru că Dunărea pe, Dunărea pe partea Galațiului este partea pe unde merg vapoarele. Iar vis-a-vis peste, pe celălalt mal, este zona în care este întinsura respectivă, nu o draghează, dar și se făcuseră mici plaje frumoase unde puteai să faci un grătar, copiii să se zbenguie în apă, da, acolo am, dar nu foarte mult, că nu era chiar foarte ok, nici apa, nici trecând multe vapoare. Acum cred că dacă te duci, cred că este extraordinar, că nu mai trec vapoarele. De când le-au oprit la Constanța, nu mai trec. Știi? Și acum cred că e ok. Dar atunci era cu multă motorină prin Dunăre, adică nu era chiar ok. Acum știu că se chinuie să facă un pod în zona aia. Știu că parcă, da. Nu știu dacă erau la nivel de avize sau s-au apucat. În fine, era o nebunie. Toată lumea care merge la mare cunoaște zona respectivă. La Iași, la Constanța, e un pic de mers. Cum te-ai hotărât să vii, să, de ce te-ai rămas în Iași și nu te-ai întors în Galați? Sau care a fost decizia? Eu în Iași, când am venit la facultate, am venit pentru că aveam bunicii din partea tatălui, trăiau în Iași. Și atunci părinții mei, ca să fie sigur că totul va fi bine, au zis, cred că Iași este potrivit pentru tine. Eu n-am zis nu, pentru că îmi convenea că aveam aici, știi, era prima dată când plecam de acasă pentru mult timp, eu am fost crescut de o mare bucată din copilărie, am petrecut-o cu bunicii mei și cu părinții mei, bunicii din partea mamei și cu părinții. Și atunci am avut tot timpul, am simțit tot timpul ce înseamnă să ai familie, ce înseamnă să ai oameni lângă tine, care să, chiar dacă poate își dau ei seama că tu ai avea nevoie de ceva și îți dau înainte să ceri tu. Cam asta a fost familia mea în Galați și cumva m-am bucurat că aveam, știi, un punct de reper, aveam ceilalți bunici care știam că sunt a mei și atunci m-am bucurat și eu că să vin în Iași. Ce visai să te faci când erai mic? O să mă întorc un pic înapoi și după aia te las, da, da, da. Să vorbim de facultate. Ce visai? Mă gândesc că erai la Galați, nu știu, era combinatul ăla foarte mare, nu? Erau ingineri foarte mulți. Ce era acolo la modă, nu știu, perioada copilăriei tale? Tu câți ani ai? Important. Fac 40 anul ăsta. Mulți înainte, deci mersi. Ai prins un pic de comunism. Am prins, da. Ai fost făcut pionier? Am fost făcut pionier în ultimul an de pionerat a fost la mine. Nu, cred că eu am fost ultimul, că eu aveam 8 ani, eu am 39, cu un an mai prins. Cred că la nu, mine... S-ar putea să fi prins, da. Da, s-ar putea să fi prins vreo doi, de la cu ieșit în curtea școlii, cu ridicat drapelul. Unde ai fost făcut pionier? Îți mai aduce aminte? Da, la școală. Cum? La școală. Nu făceați excursie? Noi am fost la Humulești, nu. La Cetatea Neamțului și acolo a fost o adevărată ceremonie. Nu, a fost toată ceremonia, a fost în curtea școlii, cu ridicat drapelul, cu cântat. Nu mi-am amintesc detalii, dar da. Știu că a fost una din primele mele excursii în afara Iașului, ca să zic așa, și nu la bunici. Și de asta am și ținut minte. Chiar imediat după Revoluție nu înțelegeam de ce, că știi, la pionier aveai trese și erai cumva mai pionier decât primul pionier și, știi? Nu mai țin minte. Ei, da, era un fel exact ca precum în armată, știi, erau grade de, și cumva următorul an ar fi trebuit să fiu la gradul următor și
când a trecut revoluția, să terminat și cu gradele și cu pionieratul și cu tot. Și zic, băi, dar zic, uite acum eram și eu următorul nivel. Da, și... mă înțeles. Da, asta e, n-a fost să fii pionier gradat. Da. Zic ce visai să devii când erai pionier. Mă, să știi că cred că am conștientizat că, ca, și să mă gândesc mai profund la ce vroiam să fiu în jur de clasa a 8-a, când a fost discuția cu părinții mei cam în ce direcție aș vrea să merg la facultate ca să alegem un liceu la care voi da. Și atunci am zis că mi-ar place să fiu medic. Deci eu nu mi-aduc aminte alt să-mi fi dorit altceva să fi fost decât să fi zis că doar medic am vrut. Ți-ai dorit medicină dentară sau medic? Nu, mi-am dorit chirurgie, medicină chirurgie. Pur și simplu sală de operații frumos cu tot acum, asta mi-am dorit. Dar încet, așa un short story, cumva înainte să... intru în clădirea unde trebuia să mă înscriu, cumva convins de mai multe lucruri, am zis ok, nu mă duc la chirurgie, cumva se spunea că chirurgii nu au viață, că dacă cumva se întâmplă să ai vreun eveniment nefericit și așa te urmărește și te marchează pe viață, adică nu sunt niște lucruri, chiar dacă știi, ne vedem și zicem că uite ce a făcut ăla, da, dar trebuie să conștientizăm că și omul ăla e marcat, adică nu e simplu să ți se întâmple lucrurile astea. Și atunci am zis, bun, ok, mă duc la stomatologie că e o ramură mai mică de chirurgie. Dacă știi că stomatologia cumva ea e considerată ca fiind tot o mică parte din chirurgie. Chiar dacă mult diferit, dar e considerată ca și specialitate chirurgicală. Cum ți s-a părut primul an de UMF? Mă, primul an a fost extraordinar. Vreau să spun că am avut foarte mulți colegi cu care m-am prietenit, am reușit să legăm chiar o grupă mare de colegi care ne vedeam constant, adică nu știu dacă cu toții ne vedeam zilnic, dar măcar la două zile ne vedeam, weekendurile erau extraordinare cu discoteci, desigur în perioada aia cumva Galațiul era mai bine dezvoltat decât Iașiul ca și economic și viață socială și cam fugeam în Galați la o discotecă, mai vedeam și părinții mei, mai făceam și plenul la portofel și la alte lucruri pe care le mai luam, ce mai dădea mama la în geantă. După care încet lucrurile au devenit destul de serioase că am făcut hepatită A și am avut stagiile de anatomie și e posibil că ne cam jucam cu cadavrul respectiv și e posibil să fi băgat mâna prin gură după ce dacă n-am avut instructajul nouă, ni s-a spus să nu punem mâna, dar știi tu vorba aia când ți se spune să nu pui mâna, nu? Exact. Da, și am făcut o hepatită A, destul de, cu o formă destul de severă și am stat vreo lună și ceva în spital. Nu, chiar o lună, 3 săptămâni am stat în spital. Ideea e că am pierdut ultima bucată din facultate, ultimele 4 luni. Drept urmare, în toamnă, când m-am întors, m-am trezit că am vreo 30-40 de examene pe care trebuie să le dau în 2 săptămâni. Și vara aia... m-am distrat sau nu, că a trebuit să învăț și să mă duceam în fiecare zi, mă duceam la facultate, mă uitam pe orar, vedeam ce examene sunt în ziua aia și mă duceam la examenul respectiv. Adică nu era un examen să știi că în ziua aia vei da, nu știu ce, dar eu aveam 30. Da? Bine, nu se examene la fel de mari, că la noi la stomatologie sistemul e modular, cred că știi. Dar erau niște examene mai mici, dar erau 30, adică 30 de lucruri pe care trebuia să le înveți diferit, nu era pe aceeași materie. Da. Dar și uite, ideea este că după etapa asta, cumva am conștientizat ce înseamnă facultatea, cumva am conștientizat că trebuie să pun
știi, să le mai las discotecile, să mai las întâlnirile alea care erau constante, chiar dacă le-am menținut relațiile cu, am colegi care suntem în continuare prieteni, dar la noi prietenia a început undeva în momentul în care am dat examenul la facultate. Și după aia am început să conștientizez cam ce era. Am zis că niciodată nu vreau să mai trec prin a avea 30 de examene și deci pur și simplu m-am simțit mitraliat, așa că trăgea cineva în mine dimineață, trebuia să mă trezesc la 8 și nu știam când vin acasă, că când se termina ultimul examen veneam și eu acasă. Ții minte ce nu-ți plăcea cel mai mult din primii ani de facultate? Primii ani de facultate la somatologie sunt preclinici, adică baza medicinii în general nu e legată de stomatologie și atunci pare ceva mai greu sau nu știu, cel puțin așa o văd majoritatea. Zim ceva ce nu ți-a plăcut și, nu știu, ceva care ți-a plăcut foarte mult. Da, e, primii ani sunt mai dificil din simplu fapt că ai faci mai multă teorie care nu are aplicabilitate imediată. Dar e, cumva, după ce termini facultatea, îți dai seama că erau importanți anii aia și dacă cumva n-ai trecut prin ei, se vor vedea asupra ta. Nu, și nu poți să înțelegi, nu poți să înțelegi următorii 3 ani sau 4 ani după, dacă nu ai bază. Da, așa este, dar din păcate în momentul ăla nu conștientizez lucrul ăsta. Și nu știu dacă era ceva care să... Păi, mi-a plăcut anatomia, că acolo era mai mult practic, știi, și pur și simplu vedeai. Nu știu să-ți spun ce nu mi-a plăcut. Da, făceam biofizică, mie mi-a plăcut fizica, făceam biochimie, mie mi-a plăcut chimia. Nu mi-aduc aminte chiar așa. Un singur lucru, cred că mi-aduc aminte din toată facultatea, am făcut o materie, ceva cu biomateriale, nu știu cum. Ideea e că învățam pur și simplu metalele, fiecare, cum este compus, care-i... cât la sută este un anumit aliaj, niște lucruri care am zis, nu, pas, deci eu nu pot așa ceva, nu cred că în viitor îmi va folosi, ăla e singurul lucru care cred eu că nu era din peisajul ăla, dar în rest, au fost lucruri care, dacă nu pot să-ți spun și nu mi-aduc aminte acum, înseamnă că nu au fost. Da, exact. Foarte bine. Ai terminat facultatea. Ce ai făcut mai departe? Te-ai angajat? Ți-ai deschis propriul tău cabinet? Cum a fost? Nu, în facultate, m-am angajat în facultate. Am ajuns în momentul în care mi-am dorit foarte mult să am o libertatea mea financiară. Și am primit o propunere să mă angajez la un centru medical, m-am dus și m-am angajat la centru respectiv, eram pe partea de vânzări și a durat încă un an după ce am terminat facultatea, tot am fost, știi că a fost extraordinar. Am avut și un șef super, super ok, care mi-a permis să-mi bag nasul cam în toate și am învățat... Să-i spui numele, dacă e de bine, why not? Nu, e de bine, îl cheamă, este chiar și doctor, e doctorul Romanec, Cristian, el este ortodont. Să-l salutăm! Da. Și să știi că am învățat foarte multe de la el. A fost extraordinar toată experiența și chiar și de la soția lui, că soția lui Daciana era cu o parte economică și chiar dacă era așa un pic mai strictă, am văzut mai târziu de ce era strictă și știi, mi-am adus aminte, știi, de ce la ea, știi, la mine și la Cristi, 1 plus 1 făceau uneori 2, uneori 3, adică noi eram artiști, știi, e la ea tot timpul 1 plus 1, eventual să facă 2, dacă nu 1 jumătate, știi? Mai târziu am descoperit și eu de secretul ce, din spatele soluției. Da, a fost o experiență extraordinară, plus că de acolo am ajuns să lucrăm cu un centru, să fim colaboratori, să fim parte dintr-un grup medical național, după care am ajuns să fim, am plecat cu toată echipa
în ceea ce astăzi este Medicover. Da? Când a apărut Medicover-ul în Iași, eu am fost unul dintre cei care eram în echipa de început a Medicover-ului în Iași. Deci, cumva mi-a folosit și faptul că am văzut ce înseamnă o multinațională, cum se pune problema acolo. Au fost lucruri care, numai cu, știi, cu plus. Bine, n-are rost să ne aducem aminte dacă au mai fost și alt fel de lucruri. Ideea e că au fost foarte multe plusuri. De? Și atunci, în momentul în care, între timp, mi-am pregătit, mi-am deschis cabinetul și la un moment dat am luat decizia că cumva trebuie să mă dedic doar stomatologiei, că de fapt asta trebuia să fac. Cum de te-ai decis să-ți deschizi cabinetul? L-ai deschis singur? L-ai deschis împreună cu soția ta? Deja erați căsătoriți? Sau cum a fost? Nu, căsătoriți nu eram. Ne-am căsătorit la un an după. Mai știu pe cineva care întâi a deschis business și pe aia s-au căsătorit de asta rând. Da, nu, dar eram împreună de mulți ani, dar da, n-a fost, știi, obligatoriu să fim neapărat căsătoriți ca să deschidem un business. Am deschis business-ul respectiv și încet, încet ne-am apucat de tot ce înseamnă și am luat în piept partea asta de antreprenoriat pe care și-o doresc toți tinerii actuali care ies din facultate, toți vor să fie, ce vrei să fii, vreau să fiu antreprenor. Și... E bine că nu mai vor să fie patron, știi că până acum era o chestie să faci patron. Da, da, da. Da, cred că din cauza că ați fost voi și ați umblat mult prin licee și să le spuneți, să le impuneți chestia asta cu antreprenor, știi? Da, nu, eu vreau să fiu antreprenor, e un proiect foarte frumos pentru că, în principiu, tot timpul le spunem tinerilor că e fain să greșești când ai 16-18 ani și e un pic mai greu să greșești când ai 40 de ani. Adică dacă vrei să greșești, e bine să o faci și atunci, la început de drum, nu după, că după deja lucrurile se complică. Zi-mi cum a fost la început, ce ați făcut bine, ce n-ați făcut bine, ce ai fi schimbat sau ce n-ai fi făcut. În primul rând, aș fi angajat mai repede prima asistentă. Știi? Asta e lucru pe care acolo poate ar fi trebuit să... Pentru că în momentul în care deja am angajat prima asistentă, deja lucrurile au început să se schimbe. Am învățat tot timpul, adică clinica noastră a crescut încet, încet și a crescut organic. Adică nu a fost... O clinică de asta cu infuzie de capital, am venit eu cu banii mei sau cu banii lui mama sau lui tata și am făcut clinica peste noapte. Nu, așa se spune în piață, că doctorii dentiști în principiu primesc bani mulți de la părinți, deschid cabinete frumoase. Am început cu o sumă foarte mică, ne-am cumpărat prima dată un unit, după care am mai luat încă unul eu, pentru că m-am ambiționat eu, că găsisem un unit și știam că medicul respectiv îl mângâia în fiecare zi și îl ștergea și avea grijă de el și am zis, băi, trebuie să luăm unitul ăsta că e bun ca preț și știu, am certitudinea că nu l-a folosit așa fără să, adică avea grijă de el. Și atunci am zis, bun, hai să mai luăm un unit, eram patru medici, Ne era ok. Și încet, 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 încet am crescut. După care am zis cum să trimit eu pacienții să-și facă radiografiile, că ei oricum nu prea înțeleg rostul radiografiilor, chiar dacă eu le spun că nu pot să pun un diagnostic fără să văd și ce e înăuntru, un os, ceea ce nu pot să văd cu ochiul liber. Da? Și am zis hai să cumpărăm un aparat de radiologie și tot așa, încet, încet, încet ne-am dezvoltat. După care am ajuns, am făcut și am aplicat pentru un proiect cu finanțare europeană. În momentul în care am aplicat și s-a aprobat, mi-am dat seama că, de exemplu, îmi cumpăr laserul pe care l-am eu și, știi, toată lumea spune laser, frate, și așa. Laser man, da. Mi-am dat seama că laserul ăla... e destul de scump și
nu s-ar potrivi să, știi, ca și cum îți iei un Ferrari și îl ții în fața blocului, știi? Când ți-ai cumpărat Ferrari, trebuie să aibă și un garaj, să mai aibă și o husă. Nu neapărat să-l ții. Da, în România găsești surprize. Dacă eu știam băia că avea un Ferrari și îl parca undeva în Tătăraș, la un bloc de ăsta, de garsonieri. Adică... Da. Uite, eu am zis că la mine nu e posibil și atunci, pe lângă investiția pe proiectul respectiv, m-am apucat și am investit în tot spațiul și am modificat tot spațiul. După care încet, încet am reușit și am mai luat încă o bucată de spațiu lângă noi pe care mi-o doream de mult și care în momentul în care mi-am făcut prima dată cabinetul a fost spațiul meu închiriat, dar am zis că n-am ce să fac cu atâta spațiu, o să-mi iau o bucățică și dacă voi avea nevoie, îl voi lua mai târziu. Ideea este că după aia nu mai plecau chiriașii din spațiul respectiv, era atât de dorit de toată lumea și eu nu mai apucam să îl prind măcar când din între doi chiriași să-l iau eu. Da. Și după aia l-am luat, am mai făcut un cabinet, am făcut o sală de care pentru viața de zi cu zi e o sală de cumva de ședințe, pentru că eu cred foarte mult în colaborarea asta dintre medic, asistentă și foarte mult între colaborarea între medici. Da? Și atunci când am făcut sala aia, am gândit-o, ok, eu aici pot să mă întâlnesc cu chirurgul meu, pot să mă întâlnesc cu ortodontul meu, pot să mă întâlnesc cu... Cât de mare e echipa ta acum? Acum suntem 7 oameni. Nu suntem foarte mulți. Cei clinici, exact. E bine. Să știi că o să trebuiască să te fugăresc un pic. Fugărește-mă. Deja noi am trecut peste o oră. Ajungem la ora noastră, trece foarte repede ora asta. În general, medicii care invit se sperie. Băi, ce să vorbesc o oră? Că, na, eu sunt medic. Eu nu. Și am zis că stai liniștit când vorbești de lucruri care îți plac, trece instant. Zi-mi cum vezi trecerea asta de la clasic la digital. Clar, tu ești omul laser, ca să zic așa, eu te-am cunoscut acum mulți ani într-un cu totul alt context, dar după aia, evident, te-am întâlnit peste tot, după care urmărim pe Facebook și așa mai departe, am văzut că ești super pasionat de laserul dentar, ceea ce e wow. Zi-mi cum vezi tu trecerea asta de la clasic la digital, avantajele laserului față de turbina clasică sau... Digital sau laser? Digital încep. Bun, digital. Credu. E un lucru care, hai să spun ceva, am fost la un moment dat, m-am întâlnit cu profesorul Castelucci și la un curs și am avut surprinderea să-mi spună că el de 20 de ani face tratamente endodontice cu CBCT și rotative și cu digă, acum 20 de ani, la fiecare pacient, iar la momentul ăla am zis, bun, noi suntem cu mult în urmă și trebuie să recuperăm repede. Da și nu prea, și spui și de ce. Pentru că în anii 89, doctorul Burlui din Iași punea implanturi tip plag. Adică, n-aș zice că e o diferență mare. Eu cred acum că stomatologia din România este cu 20 de ani peste stomatologia de multe țări europene. Da, asta da. Dar asta e din cauza că... pur și simplu ne-am dorit tot timpul să creștem. Digitalul garantat este viitorul. Garantat este viitorul, îți oferă precizie, îți oferă ceea ce nu mai vrem niciunul să pierdem și asta însemnând timp. Da? Și să fim cât mai exact și să fim cât mai... Și uite, de exemplu, în perioada asta post-COVID, deja digitalul începe să ne ajute. Deja putem să obținem lucruri mult mai repede, prin digital și mult mai exacte, înjumătățind și timpul petrecut cu pacientul și timpul pe care ar trebui să-l petrecem noi propriu zis să facem anumite manopere. Când vine vorba de laser, acum 6 ani de zile lumea râdea de mine, acum 4 ani de zile lumea râdea de mine, acum 1 an de zile a început să nu mai râdă de mine și mulți au început să-și cumpere și ei lasere și să vadă tot ceea ce înseamnă mirajul laserului, da? E diferență mare între laser și turbină, dar să știi că foarte multe lucruri sunt marketizate, știi, și sunt comerciale. Eu tot timpul le spun pacienților mei că
și le explic beneficiile propriu-zis ale laserului. Adică dacă vreau să scot un dinte doar cu laserul, pot să o fac. Am făcut-o, a durat o oră, mi-am omorât două tipsuri care m-au costat 50 de euro. Da? Dar am făcut-o. Era un pacient care în mod normal avea cum să-i face anestezie, nu i-am făcut nici anestezie, am făcut toate lucrurile astea, dar am făcut-o o dată, nu aș mai face o altă dată și să stau să dureze o extracție o oră când acum extracția durează câteva minute. Dar ideea este ce poți să faci cu laserul după ce faci extracția aia, cum poți să îmbunătățești experiența pacientului când ajunge acasă și s-a dus anestezia și să nu mai simtă absolut nici inflamația acolo, să nu mai simtă nici jena aia sau durerea pe care o are și pur și simplu să se vindece mai repede și să fie pregătit mai repede pentru următoarea etapă, care ar trebui să fie parte de implantologie, în care să poți să folosești digitalul, să folosești ghidurile chirurgicale ca să poți să faci un implant și să-l poziționezi exact în poziția corectă și în momentul în care ajungi la partea protetică, să, de exemplu, cum sunteți voi, da, știți ce înseamnă să fie niște implanturi care nu sunt chiar în direcții bune, știți ce înseamnă să ai niște implanturi care cap-coadă sunt toate paralele între ele și pus că și soluțiile sunt mai bune. În momentul în care ai paralele implanturile, îți vin automat bonturile paralele, poți să scanezi, să pui un tibe și să pui o coroană. În principiu, dacă ai laboratorul disponibil, o faci în aceea zi. Dimineața ai scanat, după amiază i-ai pus pacientului în gură. Și în momentul în care am ajuns la nivelul ăla, deja este wow. Dar până la nivelul ăla, trebuie să începi din prima parte să folosești laserul, după care în chirurgie iar folosim laserul, tot pentru ceea ce înseamnă experiența pacientului de după, să se vindece mai repede, să avem rezultate mai bune. Da? Deci, pe scurt, ce îmi spui tu, că faptul digital este că ne ajută foarte mult la predictibilitate, ne ajută foarte mult la o rapiditate a vindecării, să zic, dacă vorbim de laser și așa mai departe. Uh-huh. Zi-mi, te rog, că tot vorbești, ce înseamnă pentru tine o relație de succes sau o echipă care să aibă succes între medicul dentist și tehnicianul dentar? Pentru că foarte puțin pacienți știu, nu tot dinții sau lucrările protecție nu se fac neapărat de către medicul dentist în cabinetul respectiv. Niciodată. El are da. Un colaborator. Sunt cabinete sau da, care au acum CAD-CAM-uri da. Sau care vor să și fac anumite lucrări dentare acolo, dar în principiu fiecare medic colaborează cu un tehnician, un laborator sau mai multe. Cum vezi tu relația asta și care crezi că sunt provocările de zi cu zi? Eu de când am început stomatologia, relația mea a fost în felul următor. De câte ori am avut ocazia, am stat lângă tehnicianul meu să văd cum face ceea ce face el, să-l întreb unde am greșit și cum am greșit, ca a doua oară, în momentul în care eu voi avea o lucrare asemănătoare, să știu să-i predau lui o amprentă care să-l satisfacă, să-l satisfacă ca să poată să-mi scoată, că după aia știi ce se întâmplă. Medicul ia o amprentă, ajunge la laborator, laboratorul face și el așa cum poate, cu ce caz are lucrarea și în final nu prea sunt mulțumiți nici tehnicianul, nici medicul, nu neapărat pacienții. Că de obicei noi avem așa un ochi critic înzecit față de pacienți, adică am vrea noi, că am văzut la un congres cu o concavitate, cu o convexitate, cu lucruri pe care, sincer, nu contează foarte mult decât pentru noi. Am stat foarte mult lângă tehnicieni, adică cumva puteam să reproduc la un moment dat și cred că și acum pot să reproduc și să spun etapele de laborator, să știu exact cam ce, în fiecare etapă ce este important pentru tehnician să fie bine, adică ce informații ar trebui eu să-i dau tehnicianului, în așa fel încât el să facă tot ce e posibil să-mi dea în schimb o lucrare care să respecte și estetică și funcționalitate și absolut tot. Cam asta, relația mea a fost tot timpul asta pe capul tehnicianului.
Dar mă iubește, să știi. Nu am probleme cu ea. Bine, mă bucur. Sper că soția ta e de acord cu dragostea asta voastră. Zi-mi cum rezolvi problema unei culori, că aici, eu știu, sunt cele mai dese discuții, pentru că e o chestie foarte subiectivă. Un pacient care îți dorește niște dinți foarte albi și tu ai vrea să-i faci mai natural. Cum reușești să managerești această discuție? Eu zic că, de exemplu, aveam la un moment dat o discuție la un congres, m-am întâlnit cu unul dintre cei care fac fațete foarte multe la vedetele pe care le vedem noi la televizor și îl întrebam, zic, de ce ai alegi culorile alea? Că cumva nu sunt naturale, adică, știi, e și de datoria noastră, suntem un fel de influenceri în zona asta, adică dacă noi nu, ideea este, ei așa își doreau. Și atunci sunt două tipologii de pacienți. Pacienții care au răbdare și ascultă și au urechi să audă ceea ce le povestim noi și atunci culoarea va fi o culoare naturală, care se pară că e natural. În același timp sunt pacienți care vor o anumită culoare alb deschis, da? Și atunci, știi cum e, când îți dorești ceva, trebuie să îți faci. Dacă asta e dorința, și atunci e posibilitatea să și-o facă, că și-au făcut, și-au schimbat, și-au făcut, știi, au dat o groază de bani și-au făcut reabilitări orale complexe, adică aproape toți dinții schimbați ca și culoare, ca și textură, ca și formă și dacă ei vor mai deschis, de ce nu? Și eu mă gândesc că la mine, dacă eu ar trebui să-mi fac, încă nu sunt sigur ce... Bine, nu mi-aș pune albul ăla care sare, știi, de... Nu știu dacă ai văzut reclama, era o reclamă în India la o pastă de dinți, în care reclama era la o gumă de mestecat care albea dinții, știi? Și deschideau toți oamenii care lucrau la palatul respectiv, deschideau gura și se aprindea lumina, știi? Și aveau peste tot. E o reclamă foarte faină. Am înțeles. Să știi că nu te iert. Nu te iert și vreau să-mi spui că tot mi-ai arătat dinții, vreau să-mi spui povestea incisivului central superior. Care e acolo? Că este unul, dacă nu mă înșel, care este ciobit. Uh-huh. Da, este da, sau e așa natural? Că... Nu, l-am spart la 7 ani exact când a ieșit. Și experiența mea la stomatolog n-a fost una chiar foarte plăcută în trecut, adică prima dată când m-a dus mama, am luat-o la fugă, după ce a apucat aia sau n-a apucat aia să-mi facă ceva. Drept urmare, mama mea n-a mai reușit să mă mai convingă să mă ducă la stomatolog. Și am ajuns în anul 1 de facultate, în anul 2 de facultate, când știam că o să ajungem să ne uităm unii în gura celorlalți, știi, colegi, făceam examinări pe așa și atunci am zis, băi, n-am cum, hai să mă duc să văd măcar dacă am ceva. N-aveam foarte multe probleme, erau niște căriuțe incipiente, mici, dar în schimb, uite, lucrul ăsta m-a convins că dacă îți menții o igienă orală bună și exact cum trebuie, ajungi în ani de zile să nu ai lucruri foarte grave în gură și să-ți faci un minim niște căriuțe sau să-ți faci un airflow care acum e deja la nivel de cum îl facem noi cu GBT în cabinet, deja e cu totul și cu totul altă senzație, nu mai seamănă cu detartrajul și cu airflow care se făcea și toată lumea îl știe. Dar asta de cauza că a stat mama mea cu gura pe mine tot timpul, mă verifica, îmi dădea și niște bicarbonat suplimentar, știi, ca la preot, știi, mai ia și o aghiasmă, mai ia și 3 rugăciuni ca să-ți treacă. Cumva, știi, și eu cumva de frică să n-ajung la stomatolog, știi, chiar eram conștiincios și mă spălam pe dinți. Au fost pacienți care te-au întrebat? Da, foarte mulți. Foarte mulți. Uite, anul ăsta era bine, anul trecut, în
mi-am planificat și chiar mi-am scanat dinții și mi-am făcut un model și exact cum mi-aș dori să arate și l-am printat în cabinet. Mi-am făcut și o lucrare provizorie ca să văd ca un try-in, știi, să văd cum aș arăta. N-am avut timp să-l pun în practică. Mi-am făcut tot așa, tot anul trecut mi-am făcut un chips care să-mi completeze spațiul ăsta, tot așa scanat și mi l-am făcut CAD-CAM. Mi-am făcut un chips. În schimb, mi l-am pus pe fugă, că aveam o întâlnire cu cineva, mi l-am pus pe fugă, nu mi l-am pus în poziția care trebuie și a trebuit să-l dau afară. Dar e în plan anul ăsta, e în plan ca să nu mă mai trebuie să scăp. Băi, într-un fel, știi, cumva, știi, e ca... Zic că ăsta e farmecul tău personal, toată lumea care te știe, deja e cartea ta de vis. E ca și în business, știi, dacă vine cineva în control și nu vede nimic, te ia la purica mai tare, știi, așa, dacă vede de la început ceva, știi, te mai lasă mai moale, așa și cu... Știi, dacă vezi cam asta, nu te mai uiți după alte defecte, știi, băi, are un defect, gata, l-am găsit. Răzvan, spune-mi, te rog, ce feedback care te-a marcat îți aduci tu aminte de la un pacient de-al tău? Cu siguranță sunt multe. Zi-mi unul care, nu știu, ți-a rămas la suflet, la minte, ți-a plăcut, nu ți-a plăcut, dar ceva care a fost acolo. Mi-aduc aminte, sincer, mi-aduc aminte prima dată când am fost luat în brațe de un pacient. Nu eram comod în situația respectivă. Să fiu luat în brațe, dar pur și simplu direct, așa, au venit la mine, m-a luat în brațe, n-am avut timp să reacționez. După aia încet încet m-am obișnuit să accept să fiu luat în brațe și să știi că asta este ceea ce cred că ne motivează pe toți, e momentul ăla. Uite, am avut în ultimii ani niște reabilitări complexe, niște cazuri la care am lucrat câte 2 ani, 2 ani și ceva și eu și toți colegii mei la ele. Când vezi pacientul ăla, are ochii în lacrimi și este bucuros și este ceea ce și-ar fi dorit el, are deja stabilit ce și-ar dori să mănânce cu dinții aia, pentru că n-a putut să mănânce în ultimii 10 ani, pentru că nu avea cu ce. Sunt niște senzații și știi cum, următoarea săptămână am impresia că plutesc până ajung la clinică și să mă apuc din nou și să lucrez din nou și să dau oamenilor exact aceea senzație și să mi-o dea și ei la sfârșit, știi? Sunt unii care nu-ți dau un feedback, știi? Noi românii nu prea suntem obișnuiți să dăm feedback, nu prea suntem obișnuiți, știi, dacă spunem ori spunem bravo, felicitări, mulțumesc frumos, dar nu știm să spunem mulțumesc, Dan, pentru că m-ai invitat la webinarul ăsta și mi-ai dat ocazia să vorbesc cumva audienței tale și, știi, o chestie de asta, știi, să fim realiști, să fim sinceri și să spunem niște lucruri exact cum ar trebui, știi, ne întoarcem la ceea ce am spus eu înainte. Hai să fim umani și hai să, știi, Cred că se vor schimba lucrurile astea, e clar și pentru mine, noi trăiam într-o lume cu super viteză. Eu mergeam mult timp pe ideea, dacă nu se înveți, să înveți bune, adică lumea nu avea timp, știi, de feedback, dar... Să vedeam în perioada următoare dacă lucrurile se vor schimba. Eu cred că se vor schimba cumva, într-un fel. Acum o să vedem în ce fel anume. E clar pentru mine, ești super pasionat de stomatologie, super pasionat de lasere, de asta ești invitatul meu. De multe sunt pasionat. Sunt pasionat. Asta vreau să zic. Spune-mi ce mai ești, care sunt alte pasiuni ale tale? Din domeniu, prima dată să spun de lucrurile care îi musai. Deci nu există o prezentare sau un loc unde să mergi și să vorbesc pentru mai mulți oameni și să nu îmi pun măcar un slide sau dacă nu, să-mi fac o modalitate să nu uit. Și uite, acum mi-am scris pe o foaie, mi-am scris mare, echipă, înțelegi? E cel mai important lucru care este lângă un antreprenor sau lângă un om, este echipa. Că eu sunt omul care ies în public și vorbesc despre lucruri și... Dar nu este tot meritul meu, meritul este în spate, este al soției mele că mă ajută zilnic și mă susține cu absolut tot. E meritul asistentelor mele care toată ziua stau lângă mine, cresc odată cu mine și mă ajută ca să obțin. E meritul medicilor colaboratori care pur și simplu și ei investesc și îți spun eu că medicii noștri, medicii mei colaboratori sunt
la fel de pasionat, dacă nu un pic mai pasionat de ceea ce fac cu ei. Și atunci trebuie menționat lucrul ăsta de fiecare dată că echipa este cea mai importantă. M-ai întrebat de ce pasiune în afară. Da, ce pasiune... Dacă mă... Uite, încet, încet, ți-am zis cu pasiunea cu muzica. Îmi place foarte mult să ascult muzică. Mi-ar fi plăcut și îmi pusesem pe to-do list să ajung la Untold, apropo de ceea ce ai pe tine. Da? Îmi propusesem vremuri bune. Să, da, îmi propusesem anul ăsta să ajung și eu la Untold. Și apropo de ce discutasem mai de mult, știu un lucru care iar mi-l doresc. Când eram, am mers foarte mult cu portul, știi? Și era extraordinar, știi? Pur și simplu, sunt niște concedii pe care nu o să le uit niciodată, concediile făcute cu cortul. Ei, acum am avut un pacient care m-a, pur și simplu, m-a impulsionat și mai tare. Am un vis să plec cu rulota prin țară, știi, cu familia, știi? Ei, pacientul meu a venit la mine să-mi arate că tot îi povesteam eu, că am auzit că el avea, mi-a povestit unde a mers, cum a mers și... Am fost, într-o zi a venit la mine cu rulota să-mi arate rulota. Așa sunt pasionați ăștia de rulote. Își luați o rulotă nouă, înțelegi? Păi, deci, în momentul ăla am zis, gata, e pe lista acolo, în următorul an, doi, musai trebuie să o fac. Sunt și alte domenii afectate de perioada asta. Zic două lucruri care le iubești în România și ai vrea să pleci în perioada următoare sau, nu știu, îți dorești să pleci. Vorbesc de turism. De turism? Unde îți place ție? Nu știu, dacă, de exemplu, nu știu... toată lumea ce mă știe că iubesc Gura Portiței. E un loc foarte fain în care am reușit să duc și echipa să fac un team building, să te nebunit. Asta nu înseamnă că nu-mi place Vama Veche, dar Gura Portiței deja jurilov ca e pe sufletul meu. Zic ție două locuri în care îți plac foarte, foarte mult. Măi, eu având în vedere că am crescut la Dunăre și lângă Delta, n-am cum să-ți spun că eu am văzut lucrurile astea de multe ori, știi? Mie îmi place foarte mult muntele. Tot din cauza că dacă aia care stăteau lângă Dunăre n-aveau muntele lângă ei și atunci le plăcea muntele. Și unde îți place să mergi? Ai două locații? Aici nu mai, noi avem o căsuță să facem reclamă. Noi avem o căsuță de familie, nu mă duc la hoteluri. Am avut o perioadă în care mai mergeam la pensiuni și cât au fost copiii foarte mici, pentru că mi s-a părut mie că lucrurile nu erau chiar safe pentru copiii să-i duc unde aveam noi căsuța respectivă. Între timp am modificat-o, am făcut-o în așa fel încât să fie să încăpem și toată familia acolo. Și aici vorbim și de bunici. Da? În ce zonă e? E lângă Vatra Dornei, la vreo 15 km de Vatra Dornei, undeva exact lângă Parcul Național, exact lângă, e 15 km, dar e la 1100 de metri înălțime. Locul unde am eu casa e la 1100 de metri înălțime, e extraordinar. Și e Parcul Național Călimani. Uitați-vă și de asta mă impresionez atât. Și un alt loc? Sincer, acolo aș vrea să mă duc. Am cochetat cu ideea asta de când a apărut COVID-ul. Că am zis, băi, ce se poate întâmpla? E casa mea, pur și simplu mă duc la casa mea. Unde după aia au apărut complicațiile cu Suceava și am zis, ok, s-ar putea să intru în județul ăla și să nu mai pot să mai ies, nu, era cam riscant. Soției mele, de exemplu, îi place foarte mult marea. Copiilor mei le place foarte mult marea și atunci trebuie musai să ajungem la mare. Da? Și de obicei unde vă mergi? Un loc în care vă place? Am mers mult în Bulgaria pentru că era comod ca și... luam un all inclusiv de ăsta, era cumva comod pentru că era concediu perfect pentru copii. Da? Ficiorul meu era nebunit dimineața până seara, nu stătea deloc. Ideea era că concediul ăla nu era concediu, știi? Concediul ăla, de fapt, era un job în care mă trezeam la ora 7 și
că la ora 7 aveam un program foarte fix, știi? Ești repede, cumva, nu. Repede mâncăm, repede. Măi, dar nu, era stai, concertul cu copii și concertul fără copii, da. Era super ok. Eu n-am zis că nu era ok. După care am trecut și am mers în Grecia și în Grecia am fost chiar atunci mergeam cu mai un grup foarte mare de prieteni. Ultimii ani am fost în Grecia, am fost doar noi patru și a fost extraordinar. Și am avut fix ceea ce vroiam noi, mergeam unde vroiam, am fost cu mașina ca să putem să vizităm cât mai multe lucruri. Extraordinar a fost. Răzvan, ce e foarte fain este că mă gândeam că o să vorbim atât de mult de lasere, cât cei care au așteptat să vorbim, uite, o să rămână dezamăgiți. Nu o să vorbim de lasere, zi-mi te rog ce planuri de viitor ai. Poți să vorbești de lasere dacă ele sunt incluse, că după aia va trebui să și închidem pentru că am depășit cu mult această oră. Planul de viitor, ce-mi propusesem eu era să dezvolt mai mult partea de cursuri și asta legată odată pe partea de lasere și în același timp și pe am invitați în clinică la noi, că noi avem un mic training center făcut. Am mai mulți medici, chiar pe 18 mai aveam un curs. Din păcate nu o să mai putem să-l ținem, că nu avem cum să ne întâlnim. Eram vreo 15 oameni care trebuia să ne întâlnim, nu mai avem voie legal. Asta era ca și viitorul apropiat, era să dezvolt toată partea asta de cursuri. De ce? Pentru că știi, ai o creștere, o pantă ascendentă în care înveți și la un moment dat simți nevoia să dai și la alții și să împărtășești ceea ce simți tu. Asta o dată, pentru că asta simți, a doua oară e un lucru bun și ar trebui să se întâmple constant lucrul ăsta din partea tuturor, pentru că te obligă pe tine să urci mai mult în sus. Altfel rămâi tot acolo și zici că, băi, eu sunt aici, ăilalți până mă ajung mai durează mult. Nu, dacă te apuci și predai și dai altora informația mai departe, cumva pe tine te obligi să te duci mai sus, că ai obligația și față de oamenii ăia ai obligația, că ei se așteaptă peste un an sau doi să-și facă un refresh, un update la toate informațiile alea și pe care ar trebui să le dai tot tu. Asta pe parte profesională. Am dezvoltat tot ce înseamnă, acum am pe lângă laser am dezvoltat partea asta de digital. Suntem cu ghiduri chirurgicale, încercăm să facem știi, cumva timpul să scurtăm timpul în anumite manopere și să le facem și mai bine. Nu neapărat că le facem mai repede sau că le facem, nu, respectăm toate etapele și colegul meu este atât de strict în etapele astea și tot ceea ce se întâmplă, încât n-avem cum să ratăm vreo etapă chirurgicală și să nu o facem cum trebuie, dar în schimb, făcându-le exact ceea ce ar trebui să faci, atunci scurtezi timpul, că degeaba pui un implant și peste 4 ani îți dai seama că ar mai trebui făcut o adiție osoasă, da? Atunci pierzi timp mult, peste 4 ani o să mai trebuiască pacientul să mai bage mâna în buzunar și să mai stea încă 2-3 ani și în operații ca să obțină cât de cât ce ar fi putut să obțină prima dată, știi? E foarte important, știi, tot să transmitem aceeași mesaj, nu ce este ieftin este bun. Bine, nici neapărat ce este cel mai scump, dar cumva trebuie să-ți găsești un medic care să aibă răbdarea să-ți explice un plan de tratament, să-ți explice avantaje, dezavantaje, după care tu poți să iei o decizie. E ok sau nu e ok? Acum, noi românii nu suntem învățați să ne facem un buget. Noi ne ducem la stomatolog și ne gândim cu ce avem în buzunar în momentul în care am intrat acolo. Nu? Dar dacă cumva trebuie să te duci, să-ți faci o excursie nu știu unde, să-ți cumperi o mașină foarte scumpă sau să-ți cumperi un ultimul model de iPhone, tot timpul se găsesc bani. Ideea, eu sper că lucrurile astea se schimbă după COVID și lumea va conștientiza că sănătatea lor este cea mai importantă. Știi? E o întrebare pe care le pun tuturor invitațiilor mei. Ce mașină are doctor Răzvan Linteș? Mai am un Hyundai X35 din 2011.
Și cam atât am. Am înțeles. Da. E foarte bine. E o mașină care mie îmi place și care m-a dus tot timpul unde a trebuit să merg, în siguranță. N-am investit foarte mult în mașină. De ce? Pentru că pasiunea mea era în stomatologie aici la clinică, nu era în mașină și atunci n-am considerat că e important. Ce-i drept este că m-am gândit să ne schimb doar ca să-mi fac un update și din cauza cursurilor pe care le țin și din cauza congreselor la care merg mult în țară și atunci mă gândesc să-mi iau o mașină în care să mă simt un pic mai confortabil când plec de la Iași la Timișoara, de exemplu, și nu vreau să merg cu avionul care face ful. Știi? Să știi că, nu știu, eu îl prefer, sincer, decât da. Am făcut două drumuri cu mașina, mi s-a părut destul de lungi. Da, nu-s plăcut. Bine, eu sunt pasionat, mie îmi plac foarte mult călătoriile cu avionul, așa că probabil de asta gândim diferit, ceea ce bine. Zi-mi, te rog, un gând de COVID, să zic așa, pentru colegii tăi dentiști, pentru pacienți, pentru tehnicieni dentari, pentru cei care, nu știu, ne ascultă sau s-au uitat la acest chat. Mie îmi place să-i spun, adică e așa mai mult o discuție între prieteni. Da. Păi hai să terminăm cu începutul, nu? Hai să vă spun ce ne spunea că ar trebui să reparăm ceea ce este stricat și să eliminăm ceea ce nu este esențial și să fim mai umani. Era Giorgio Armani. Nu era un mare... Dar eu, în domeniul lui, este un om care are viziune și care și-a ținut business-ul foarte aproape. Eu cred că asta ar trebui toți să fim un pic mai umani, să mai avem și părți de socializare în care să ne întâlnim. Uite, webinariile astea care au fost până acum ne-au dat șansa să socializăm foarte mult între noi, medici cu alți medici. Știi, lucrurile astea se pot întâmpla și după COVID și aș vrea să se întâmple lucrurile astea și după COVID. Știi? Eu promit celor care se uită la noi că indiferent dacă e un singur spectator sau câteva mii, eu promit că aceste discuții de joi de la ora 5 să le țin. Sper să nu modific oraș și să rămână în aceeași zi, în așa fel încât să rămână ca un fel de, nu știu, obișnuință în tot ceea ce facem și să nu facem lucruri doar când pur și simplu avem prea mult timp liber sau e o criză, ci să facem lucruri care vrem să le facem și când nu e criză. Și ar trebui să le facem cu pasiune pe toate. Știi? Și apropo de stomatologie, cred că varianta cea mai bună pentru ceea ce înseamnă viitor, ceea ce e un trend cumva creat sau nu de Miguel Stanley, care se numește Slow Dentistry. Da? Adică, pur și simplu, dacă știm că unui detartraj, pentru un detartraj avem nevoie de o oră, o oră și 10 minute, hai să facem într-o oră, o oră și 10 minute și să-i oferim pacientului exact tot ceea ce trebuie să facem și să nu facem în 20 de minute numai ca să-l facem, știi? Cam aici ar trebui să mergem pe viitor și să, nu știu, eu am convingerea că am avansat atât de mult, eu chiar așteptam momentul și încă îl mai aștept momentul în care ne vom alinia cu prețurile pe exterior, pentru că medicina în România și medicina pe stomatologie este la un nivel foarte avansat. În Iași avem un nivel foarte avansat de la medici, la echipamente, la aparatură. Adică, știi, eu mi-am dat seama că eu investesc ca nebunul în echipamente și în aparatură, habar n-au pacienții cât de multe lucruri investesc eu și la cât de multe detalii și câtă pasiune pun eu în toate lucrurile astea și de asta am zis, musai, știi, după 15 mai, asta este focusul, vreau să arăt tuturor ce am eu și garantat nu am numai eu. Sunt 10 în Iași care au lucrurile astea și pe care pacienții nu știu să... că noi investim foarte mult și e chiar suntem chiar destul de aproape de ceea ce este în exterior și iar dacă vrem să ne specializăm se întâmplă repede, mai ales cu cursurile, au apărut și cursuri online, chiar era un gând al meu să trec și în partea asta de cursuri online, cum să facem o platformă. Eu zic că suntem foarte bine.
Ideea este că și informația asta trebuie să ajungă și la pacient și să nu ne vadă ca categoria socială dintre frizer și muzee, știi? Că noi după COVID cam aici am fost situație. Știi? Unde te duci, la frizer sau la stomatolog? Prima dată sau la muzeu? Știi? Da, eu aici am mențin părerea că, dacă mă repet, consider că stomatologia din România este mult superioară peste ce se întâmplă în multe țări din Europa. Dotările cabinetelor clinicilor sunt foarte, foarte avansate. Referitor la prețuri, da, prima mea specializare fiind partea economică, cu siguranță o să putem să creștem prețurile și atunci când salariile vor fi la nivelul celor din vest. Momentan sunt o parte din ele, sunt apropiate. Eu zic că nu știu dacă lucrurile vor funcționa în maxim 5 ani de zile, un român și un italian nu vor mai avea mari diferențe dintre ceea ce înseamnă câștig. Așa mi se pare normal, deja au trecut foarte mulți ani de când Europa este unită și ea trebuie adaptată nu numai la forță de muncă ieftină, ci și specializată și evident remunerată la același preț. Da, bine, nu neapărat analogia era de ca și preț. Era vorba că pur și simplu, știi, cumva singurul lucru care încă ne mai, cred că asta am vrut să spun, singurul lucru care încă ne mai diferențiază pe noi de ceilalți ar fi că ei au prețurile mai mari și noi avem prețurile mai mici. În rest ar putea noi să le facem mult mai bine ca ei. Plus că ei sunt... Susțin lucrul ăsta și am colegi în Iași care fac lucrul ăsta, am colegi în București, am colegi în toată țara care fac lucruri extraordinare. Eu consider că medicii din Europa sunt mult mai respectați doar prin simplu fapt că primesc buget pentru pacienți, având în vedere că fiecare pacient în România care câștigă un salariu, 20% din salariul lui brut se duce către sănătate, procentul care vine către medicina din România, stomatologică din România, este infim. Este, din punctul meu de vedere, chiar este o bătaie de joc la adresa specialistului. Suma pe care îi se alocă unui medic dentist, lucru pe care eu cred că măcar în perioada următoare ar trebui să se facă ceva, să se schimbe și în direcția asta, pentru că nu mi se pare corect să fim vorba unor colegi dentiști de-ai voștri țara fără dinți. Că de fapt asta am fost mulți ani după 1990. Auzi, am făcut un calcul la un moment dat. Dacă îți speli mașina de două ori în fiecare lună, ți-ai permite să te duci de două, o dată pe an, să îți faci un detartraj, un airflow și să-ți faci o consultație la stomatolog. De două ori pe lună te duci să speli mașina. Dacă cumva plouă, cum plouă acum, sunt unii care și-o spală de 3-4 ori. De câte ori s-au spălat pe dinți? Asta e mesajul și ar trebui să fim un pic mai incisiv. Știi? Noi tot îi protejăm pentru că sunt noștri, că sunt pacienții noștri, că știi, ăsta e formatul nostru. Ca medic n-am cum decât să îi înțeleg, să-i ajut, dar cumva ar trebui să fim un pic mai incisivi, să le spunem, să-i tragem din mânecuță așa, să le spunem: măi, oameni buni, hai să schimbăm, că schimbarea e aici. Nu trebuie să ne așteptăm să ne dea statul, Dan. Dacă noi o să stăm tot timpul cu speranța că o să ne dea statul, ei au alte lucruri mai importante de făcut. Dar noi putem să le schimbăm de aici, de la noi, știi? Aici e foarte rău înțeles să ne dea statul. Eu nu aștept nimic de la stat. Dar nu tu, în principiu, eu sunt omul care poate așteaptă. Majoritatea așteaptă. Acum, să fie vorba între noi, e foarte greu să concurezi salariile de la stat. Mediul privat, aproape 90% din domenii nu poate să concureze. Dar asta din cauza faptului, pentru că trăim într-un stat în stat, ca să zic așa. Dar asta e o altă discuție, n-aș vrea să continuăm, deja foarte târziu. Gata, după asta închidem. Auzi? Și pe lângă diferența asta, la tine și la mine, echipa au și KPI-uri. Da? Au, nu am voie să zic, da, nu, cu siguranță au targete, au lucruri de bine deplinite. Au KPI-uri, în spital nu există lucrul ăsta. Mi-aș dori să fie. Of, Doamne, eu mi-aș dori să fie hârtie igienică în spital, și nu numai. Da, din păcate sunt multe în urmă și lucrurile, știi ce mă deranjează cel mai mult? Că oamenii care lucrează acolo consideră aceste lipsuri o normalitate. Cred că asta e singurul lucru care chiar mă deranjează, știi? Adică, ok, eu înțeleg că nu poți să faci mare lucru, dar e absurd să consider că e normal să fie așa. Răzvan, îți mulțumesc, vreau să închidem pozitiv. Să fim pozitiv. Îți urez mult spor.
Dragilor, mulțumesc că ne-ați ascultat. Mulțumesc, Răzvan, de invitație. Săptămâna viitoare avem un alt Răzvan. Este dr. Răzvan Brânzan. Este un expert pe partea de odontologie. De pe aștept să povestesc că sunt multe lucruri care vrem să le aflu de la el. Așa că vă aștept joi la ora 5 săptămâna viitoare. Mulțumesc mult, Răzvan. Ne vedem, să ne vedem cu bine și să rămânem sănătoși. La fel. Pa, pa. Numai bine.